Justiției Tudorel Toader a postat pe o rețea de socializare că adevărul trebuie să iasă la suprafață și a apreciat. Metropolitană Pellegrini vor fi întâmpinați de înaltă Sfințitul Giovan, Metropolitul Moldovei și Bucovinei. Detalii aflăm de la părintele consilier Constantin Stursu. La ora 16:30 se va pleca procesiune către Catedrala Metropolitană, având două opriri în dreptul Bisericii Sfântul Sava și fața Mănăstirii Sfinții. Bani la dublu la Kiss FM, unde noi puterea crește. În lume, înscrise la 0722 20 60 20 pentru potul de 300 de euro. Înainte de asta salutăm Chișinău, Moldova este cu noi. Auzi, Mihaela, dar știi ce rugăminte avem? Dacă e tot vremea bună, când dăm drumul la piesă, la El Prestamo, deschizi tu geamul. Exact, și dai volumul la maxim, să audă toată lumea piesa ta, că datorită ție o țară întreagă ascultă El Prestamo, da? E singură mașină? Nu! Atunci zice așa, Maluma pentru noi e Florin Salam number 2. Mă, Maluma, haide, sună pe Polina. Nu ascultăm? Bine, să rămână drum bun la Dej. Drum bun la Dej, Al doilea... drum bun la Cluj, că trece prin Dej. Da, păi da. Al doilea piesă? Sau a doua zi? Băieți, dacă tot facem noi playlist-ul, puneți pe Cala Dreams cu Tequila. Cala Dreams și cu Tequila. Să fie o cabrana de Gingila. Mulțumim! 0747 221 și 1815. Facem playlist-ul la Zoom până la 7. Mai Maluma cu Tequila. Dándote lo que mereces, 3 por la mañana y por la
închide